Salutare, oameni buni! Uitați-l pe Cătă Vlog. Din păcate împinge scuterul că nu mai are benzină și plânge că nu mai are benzină, din păcate. Uitați, oameni buni, că nu mai are benzină deloc. Au rămas. O rămas, uitați. Nu fac eu. Uitați, uitați și pe cui a prins. Nu vrea. Asta e. Ăsta e Cătă Vlog. Salut-i, bă. Aici eu, o persoană. Unde ești, mă? Nu, și cam atât, oameni buni. Ați văzut cum am împins scuterul? Aici aveți eu să da. Salut, oameni buni, uite așa, oa. Deci eu chiar m-am mutat pe ea, uite. El o șterg aici. Da, eu. Îmi face spătarea eu 500 și mă duce până acasă. Uitați, Cristi îmi consumă bateria la scuter. El n-are nicio problemă, tine trebuie așa, bune, scuter, n-are. Dar nu vrea, uite, nu mai vrea. Care? El n-are treabă. El prinde semnalizare la scuter. Uite să oprească scuterul. Se joacă cu el. Bă, da, ce ușor tai, mă, și chiar tânge, bă. Bine, pe spate ține o leacă, cam prost, dar nu. Am mers oameni buni și eu cu el, o leacă. Bă, chiar o să-mi iau scuter, am văzut cum e bine. Deci ați auzit? O să fie scooter, o să facem daily vlog-uri cu scooterul împreună. Cum se cheamă scuterul ăsta? L-aș căuta pe YouTube. Oare ce mai găsești? Ce să spun? Da, mă, că mie îmi place. O trecut o mașină, o trebuie să-l opresc. Mă rog, frâna, oameni buni. El frânează, n-are probleme vechi. Păi toată lumea ce face? Pe plouă, pe... Da. Mă scriză? Nu, spin. Dar ce costă aici, mă, kilometraj? Care? Nu știu. Apăs, mi-arată 23. Ăsta e ceasul. Ce ceas? Ceasul. Ceas de tâmpeni? Nu, doar ceasul. Aici ai kilometrajul și aici mi-arată... Păi, eu n-am cum să merg pe acolo. De fapt, doi când merg pe aici. Ce zici? Nimic, dar n-am cum să merg. Nu e MCV-ul, deci... Dar nu contează, mă, că e MCV-ul. Nu am când să merg, că fie astea. Iar... Gata, mi-a plăcut. Nu, mie îmi place serios nigelul ăsta. Nu, mă, serios, chiar îmi place nigelul ăsta. Merge și ușor. Dar stai să vezi, mă, că am fost din iarnă. Ce? Era un gimnast fără frână. Adică se dea amândouă. Ținea frână. Abonați-vă pe, o să vă lăs link-ul în descriere. Canalul meu de gaming. Dar cum ar să scar câteva acasă. O să-l car eu, cu altfel ăsta... Mi-am putut, am uzat. Mi-a șters ceaua la scută. Au vrut să te prinde cu el, era ud. Dar m-am primat oameni buni, să știți asta. Le-am dus și o leacă. Adică s-a dus singur o leacă, l-am împins. Da. Nu uitați cam atât, oameni buni. Nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Uitați-vă și canalul lui Cristi Cotariu. O să vă lăs Salut!